Întrebarea zilei de astăzi este: cine a zis eu sunt lumina lumii? Iisus. Iisus? Nu știu. Știți dumneavoastră? Eu sunt lumina lumii. Nu știu, unde am citit? Unde? Nu, da, da, da. Și cine a zis? Eu sunt lumina lumii. Ca Iisus. Perfect. Deci ăștia sunt ceva oameni importanți, așa? Eu, o singură persoană a zis citatul ăsta, da. Uh-huh. Eu sunt lumina lumii. Vai de mine. Dar știa, o știam, parcă pe asta. Tu știi, așa-i? O știi tu. O știi, se uită la tine ca și cum știe. Eu sunt lumina lumii. Îmi pare super cunoscut. Ție, nu? Ba da, dar nu știu, nu vreau să zic vreo prostie. Zi, am o anime reală. Zi. Oameni importanți sau e gen din Biblie? Din Biblie, da. Bun, jumate e rezolvat. Călduț? Iisus. Iisus, bun. Nu știu. Nu știu. Nu știu. Habar, nu? N-are nimic care spun greșit, așa-i? Nu, sigur, poți să nu știu. Eminescu? Nu. Okay. Nu știu. Vrei să mai încerci? Nu, no, e ok. Deci Eminescu nu-i? Dumnezeu? Da, mai concret? Iisus. Iisus, Domnul Iisus. Domnul Iisus. Nu știu. E Paștele, ne apropiem de Paște. Da, Iisus? Da? Iisus. Vreau să spun... Ah, ok. Nu știu, chiar nu știu. Sigur nu știu. Nu. Eu sunt lumina lumii. Știi tu? Eu sunt lumina lumii. Vine Paștele. Iisus? Iisus. Nu știu eu bine românește. Nu, nici eu nu știu maghiară. Vorbește colega acolo. Colegul vorbește. Cine a zis eu sunt lumina lumii? Știți dumneavoastră? Lumina lumii. Nu. Păi nu eu. N-a zis nimeni. Ce faceți? Hai să-ți dau un cuțit. Hai bagă la televiziunea română, uite. Să bag un cuțit la televiziunea română? Uite, îi dăm la românii noștri cuțite să aibă cu ce tăia roșii, grastaveți, carne de miel, usturoi, la cartofi, tot. Poftim, 50 de lei. Doriți unul? Nu o dorim. La revedere. La revedere, spor la muncă să aveți. Yes.